Ca să vă dau, să vedeți că este o treabă corectă. În luna ianuarie, sondajul PMP-ului îl credita pe domnul Gheorghe cu 17%. Sigur că noi am început de la un 7% la momentul respectiv, acum am crescut foarte mult, dar o să vă rog să-mi permite să nu dau cifre exacte. Am vrut să demonstrez faptul că s-a făcut acest sondaj, s-a făcut în mod fizic, pe 931 de subiecți, s-a făcut cu chestionarele în mână, pe cele 65 de secții de votare împărțite, pe străzi, pare, impare, pe sexe, profesionist, pe grupe de vârstă, pe ocupații, pe absolut ce trebuie și a avut 11 întrebări. Dar o să vă rog să-mi permite să nu dau cifre exacte. Diferența dintre primul și ultimul, în momentul de față, este de 10%. Deci toți cei 4 sunt în această marjă de 10%. În termeni nominali, asta înseamnă dacă vin 32.000 de oameni la vot, așa cum au venit în alegeri în 2016, sunt 3.200 de voturi. Între primul și ultimul. Spunea și PNL și dumneavoastră că ați crescut în sondaje încrezători, că aceste sondaje se vor concretiza. Sunteți încrezători în ele? Noi, cei de la Partidul Național Liberal, suntem foarte încrezători în șansa noastră, în prima șansă și în rezultatele sondajelor efectuate tot într-un mod profesionist, atât de Partidul Național Liberal, cât probabil și de firme specializate în acest sens. Nu vreau să-l dezamăgesc, dar să știți că nu sunt pe primul loc ei. Sondajul pe care l-am făcut noi este alt partid pe primul loc, da, nu sunt înși pe primul loc și în niciun caz, niciun partid nu are cu 3. Sunt partid, 30%. Niciodată, niciunul dintre ele nu are cu 3. Maximum este 27%. Domnule Măneanu, sunteți un reprezentantul unui partid mic, ați efectuat în această perioadă sondaje de opinie? Nu mi-am pierdut timpul făcând sondaje de opinie. În schimb, da, am vorbit cu oamenii, mi-am promovat programul politic și ideile pe care le-am, ideologia și tot, și consider că în acest moment suntem cu siguranță primul partid non-parlamentar pentru data de 27 septembrie, data în care vor fi alegerile locale. Mă refer aici și la funcția de primar și la funcția de consilier local. Consider că până în momentul acesta avem în jur de 3.000 de voturi. Realiști fiind, vă întreb în ce măsură credeți că veți intra în Consiliul Local în viitoarea configurație a Consiliului Municipal? Consider că nu va fi foarte greu ca să intru în Consiliul Local, deoarece, ținând cont că suntem în plină pandemie, nu vor ieși foarte mulți oameni la vot. Asta este clar. În 2016 s-a intrat în Consiliul Local cu în jur de 1.400 de voturi sau ceva în gen. Acum, probabil că în Consiliul Local se va intra cu minim 1.000 de voturi. Prag pe care cred că îl voi atinge cu ușurință. Pentru că oamenii chiar vor o schimbare și le știți și dumneavoastră. Partidul Noua Dreaptă este singurul partid din Mehedinți care n-a mai candidat la alegerile județene și locale. Dacă noi vom lăsa PSD și PNL singuri pe acolo prin Consiliul Local încă 4 ani de zile, direcția o vedeți. Aici am ajuns din cauza lor. Dacă vom mai merge încă 4 ani la modul ăsta, s-a închis toată situația. Drept urmare, eu n-am spus că nu o să câștig. Părerea mea este că o să câștig. Dar o să vedem, v-am zis, sunt foarte puține voturi între unii și alții. Domnul Măneanu spune că va lua 3.000 de voturi. Eu vă spun că... În momentul acesta. Eu vă spun că PSD-ul are 9.000 de voturi și PNL-ul are 7.500. Dar o să vă rog să-mi permite să nu dau cifre exacte. Dacă dumneavoastră luați 3.000 de voturi... Aș putea să mă apropii în această perioadă de 3 săptămâni, cu siguranță. Mai sunt atâtea dezbatere electorale. Vă urez succes din tot sufletul. Mulțumesc, și mi-aș dori ca cât mai multe partide să facă parte din Consiliul Local. Dar vă anunț că aparatul de partid și bugetarii care sunt trimiși cu biciul printre blocuri sunt trimiși de către PSD și de PNL. Dumneavoastră nu aveți aparatul ăsta. Sunt conștient. Nu am aparatul ăsta, nici nu am nevoie de el, vă spun sincer. Consider că echipa pe care o am nu este foarte mare, este destul de restrânsă, dar niște oameni corecți, muncitori, cu care cred că voi ajunge la o mare majoritate din cei care vor vota în data de 27. În măsura în care veți ajunge fiecare dintre dumneavoastră în cadrul Consiliului Local, ce credeți că veți reuși să puneți în practică dintre proiectele pe care le aveți? Implementarea democrației directe participative la nivelul municipiului Drobeta-Turnul Severin este doar unul dintre proiectele revoluționare ce doresc să le implementez la nivelul municipiului nostru.
Prin intermediul acestui proiect, doresc ca voi, cetățenii Severinului, să câștigați dreptul de a vă putea implica în procesul de creare și votare a proiectelor de importanță strategică la nivelul municipiului nostru. După ce proiectele au fost dezbătute public între reprezentanții administrației locale și cetățenii Severinului, acestea vor urma a fi finalizate de către specialiștii angajați în cadrul primăriei. Prin acest proiect se va face dreptate socială, iar cetățenii Severinului vor redobândi dreptul de a fi stăpâni peste banul public și peste proiectele ce vor fi implementate în viitor. Consilierii locali vor consfinți votul severinenilor, ce va fi publicat pe forumul cetățenilor, astfel urmând a fi implementate doar acele proiecte pe care severinenii le-au votat. Aceste lucruri se vor demonstra la vot. Deci eu când am venit, el nu mai exista. Și lua totuși 2000 de voturi, așa, din inerție, în condițiile în care se mai furau încă 2000 de voturi, pentru că, dacă nu știți, jumătate din oamenii care au fost în secție de votare din partea PMP-ului erau ai PNL-ului și jumătate erau ai PSD-ului. Da? Deci vă închipuiți că acolo a fost un high life total. Având în vedere că sunteți singurul candidat în Consiliul Local de pe lista partidului dumneavoastră și având în vedere că în ultimul timp v-am observat prin centrul Severinului împreună cu o doamnă domnișoară, întrebarea mea este: sunteți mai mult de 2 membri în Partidul Noua Dreaptă la Drobeta Turnu Severin? Suntem 50 de membri în cadrul filialei județene Mehedinți. Noi, spre deosebire de celelalte partide, care au poate sute, mii de oameni, doresc să completez, spre deosebire de cei care au mii de oameni, chiar angajați în aparatul de stat și care, spre exemplu, vin și muncesc doar pentru că sunt forțați de către șefii lor. De persoane, este suficient. Păi trebuia să și completez. Ai mei vin voluntar, pur și simplu, camarații mei vin și muncesc pentru interesul național. Nu asta era discuție, era vorba de un număr, atât. Domnul Câjan a stat 4 ani lângă domnul Screciu și l-a secundat, iar acum îi critică lipsa de activitate în condițiile în care dânsul putea să facă niște lucruri și nu le-a făcut, că nu l-a oprit nimeni. Îmi puneți o întrebare într-adevăr grea, al cărui răspuns nu îl cunosc. A doua întrebare este dacă ați votat în Consiliul Local salariile de multinaționale, aș spune, dar nu vreau să supere doamna Drăghiș din nou pe mine, dar până la urmă trebuie să o spun, salariile nesimțite pe care le au primarul, viceprimarul, secretarul și așa mai departe. Adică mi se pare anormal ca să ai un salariu de 2 miliarde de lei net ca viceprimar, bine, cu soția, ca viceprimar al municipiului Drobeta Turnu Severin, sau secretarul să aibă 160 de milioane net. Sunt niște salarii pe care în mediul privat, chiar dacă ți-ai dori să le plătești, nu-ți permite bugetul, care stă într-un birou și care n-a făcut nimic 8 ani de zile și încasează anual 2 miliarde. Domnul Color, să știți că nu noi consilierii am făcut acea grilă de salarizare. Dar într-adevăr am votat-o, am ales să o votăm și am votat-o, toți consilierii, toți cei 23 de la momentul respectiv, și a fost o grilă de salarizare pentru toți angajații din primărie, la un loc, nu separat pentru primari, viceprimari, special să fie doar pentru ei, și s-a votat întreaga grilă. De votat am votat. Domnule Mănănu, vă rog, adresați 2 întrebări colegilor. și pentru dânsul o întrebare, dacă. Ok. Vă rog, dar foarte pe scurt. Ați făcut armata, domnul Mănănu? Nu, n-am prins-o. Îți născut în 1989, când, la vârsta de 18 ani deja se scosese stagiul militar obligatoriu. Pentru dumneavoastră, se spune și se zvonește că sunteți masoni. Este adevărat? Da, este adevărat, da. Știți ceva pe tema asta? Nu, doar vreau să întreb, vreau să-mi spuneți dacă da sau nu. Da, este adevărat. Pot să spun despre mine, nu pot să spun despre ceilalți, că așa sunt regulile, dar v-aș spune un singur lucru. Marea Logă Națională din România este instituție de interes național, prin lege, dată de Adrian Năstase, da?
sunt și beneficiază, pentru că este instituție de interes național, public și de interes public, beneficiază de o grămadă de facilități. Dacă știți, a acordat chiar un teren lângă Romexpo la București pentru a se face acolo un sediu administrativ și un obiectiv sociocultural care să ne facă mândri de acest lucru. La Londra este în mijlocul Londrei, la Paris este în mijlocul Parisului. E normal ca și București să intre în normalitate. Practic, această organizație este un fel de stat în stat, cum s-ar spune. Cum spunea Antonie Iorgovan, dacă vă amintiți, în acel interviu de la TVR1. Nu este un stat în stat, este o organizație discretă, nu secretă, de interes public național, care preia oameni buni pentru a-i face și mai buni. Și cu asta v-am spus tot. Nu este un stat în stat. Da, mai am o întrebare și pentru dumnealui. Cum a reușit domnul Cârjan să ajungă viceprimar din moment ce nu avea majoritate în Consiliul Local în anul 2016? Dacă se spune că majoritatea avea PSD-ul. Reprezentantul domnului Cârjan, sunt reprezentantul Partidului Național Liberal. Dar îl reprezentați totuși și pe domnul Bineînțeles, domnul Cârjan este candidatul pe care îl susțin pentru câștigarea primăriei Drobeta Turnul Severin. Este foarte simplu. La acea vreme, primarul Marius Creciu și-a dorit alții viceprimari și... Nu din interiorul PSD-ului. Da, nu din interiorul PSD-ului. Sau măcar unul din interiorul PSD-ului. Nu știu al de-al doilea, și s-a făcut de așa natură încât a ieșit un viceprimar PSD și un viceprimar PNL. Deci până la urmă a fost este un foarte joc. simplu. Da, un joc politic. Nu, a fost un vot politic.